Mare târg al capitalei la Vitan. Poliția le-a făcut o surpriză înainte de Crăciun vânzătorilor ambulanți și i-a lăsat fără marfa pe care o vindeau la negru. Mii de articole de îmbrăcăminte, încălțăminte, genți și accesorii, toate copiate după branduri de lux, au fost confiscate. Unii comercianți au aflat de control, au lăsat tarabele goale și s-au făcut nevăzuți. Vânzătorii ambulanți din cel mai mare târg al capitalei s-au trezit dimineața înconjurați de poliție și mascați. Marfa contrafăcută se vinde la negru, fără bon, fără casă de marcat. În plus, totul e falsificat, de la geci, genți, eșarfe, pantofi sau ochelari de soare până la pungile în care se vindeau produsele. Toate poartă numele unor branduri mari de lux. Unde n-a fost cooperare, s-a intervenit cu ranga. Un camion încărcat de saci este cantitatea impresionantă confiscată de polițiști dintr-un târg din sectorul 4 al capitalei. Acolo s-ar afla haine și accesorii contrafăcute care imitau perfect piese originale. Speriați de controalele poliției, unii vânzători și-au ascuns marfa în pereții falși ai barăcilor. Vorbim de 88 de percheziții desfășurate atât la puncte de lucru ale unor societăți comerciale, cât și la depozitele acestora. Nimeni nu-și dorește să primească de Crăciun, de sărbători, un produs contrafăcut. Nu e prima dată când vânzătorii sunt călcați de poliție. În astfel de situații scapă cine poate. Unii și-au luat marfa contrafăcută în sacoșe și au fugit. Aveați marfa aici, la tarabă? Da. Și ce s-a întâmplat? Nu știu exact, nu vreau să dau nici detalii. V-au confiscat și dumneavoastră marfa? Nu. Alții parcă au presimțit și nu au venit azi cu marfa pe tarabe, însă nu se ascund să recunoască. Aici găsești de toate, doar că nimic nu e luat legal. Noi facem așa să ne câștigăm existența. Le vând ca fiind piese originale sau cum? Nu, ei le pun la vânzare, nu spun că e original. Câți dintre ei ziceți că n-au? Populația. Sau e vreunul care are acte aici? Pe acte sunt de unde cumperi, dar aici nu mai are nimeni acte. Știți de unde provine marfa asta, aveți idee? Pe bineînțeles, de la Ciordeală, din Turcia, din toate țările astea, nu? Spune și mie, dacă parlamentarii ciordesc și toată lumea asta ciordească, nu să nu ciordim aici? Și salamurile astea sunt furate, da? Și noi furăm, toată lumea fură în țara asta. O știu și cei care vând, dar și cei care cumpără. De unde sunt aduse? În Anglia, Germania, le aduce. Sunt cumpărate din Anglia, Germania sau sunt... Acum știu dacă sunt, am un niște întrebări. Poliția a anunțat astfel de controale și în perioada următoare.